Categoric suntem doar două persoane în care ne uităm la acest live. Păi, cine să-l urmărească pe Telegram? Ce este atât de important Telegram? Logic, nu este. Mamă, dacă era Ciocioacă acum. Câți erați voi în live? Ia spuneți. Ia spuneți, domnul Gheorghiță Postenicu. Deci, domnul Postenicu Gheorghiță îmi spune, este foarte important ce propune guvernul pentru ordinea de zi azi, carte de identitate digitală NFC. Păi este foarte simplu. Ce să vă zic? Aici este mai simplu, domnul Gheorghiță. În primul rând, cartea noastră de identitate este un model din anii, să zic așa, 2004-2005. Hai să mor tu! Cărțile de identitate din Germania. Care Hai să mor tu, mason împuțit! Și au e simplu, nu? acel cod, într-adevăr, de siguranță. Exact ca la cardurile Trebuie schimbat. Așa cum aveți pe cel, dacă sunteți undeva în Germania. Păi n-avem. Sau Italia, sau Spania, sau... Este o carte și de nu vrem. identitate în mărimea unui card. Și bineînțeles că are un suport exact ca la un card în care ai datele tale personale, iar când intri într-o țară este mai simplu pentru calculatoare. De ce să fie bagă chestia acolo. Să ți-l bagi tu în curmă, mason împuțit. Deci nu este mare scop. Băi, Telegram, mason împuțit, să ți-l bagi tu în curmă. Domnul Postenicu, să știți că eu nu sărbătoresc